Floride, ai și tu 100 de lei împrumut până luni, trăiască ție. De ce ți-e frică, Florine? N-o să ajungi niciodată în regele manelelor, frate meleu. Am auzit cântând. Aveți valoare. Degeaba, dacă ne-a părăsit solistul... Înseamnă că aveți nevoie de un solist nou. Și cu ce ești tu mai diferit decât toți ceilalți? Pam! Tuf, tuf, pam! Tuf, tuf, pam! Bă, n-am văzut de cu prostiile astea care le scrii! Pe care m-am așa să scrie care cu aia. Într-o republică semiprezidențială se pregătea nașterea unui rege. Băi, filozofule care ești! N-auză să nu mai scrii, ia și mănâncă aici. Dar cum poți ajunge un rege dacă nu știi mai întâi cine ești tu cu adevărat? Și acum urmează partea de operetă. Și o operetă mâncați, aș noi cântăm manele. Ana, e tu decizi în locul nostru. Tony, la noi informații e loc de un singur rege istoric. Vă pun puțin Curry la șaurma? Mercury. Primăvara asta, pregătiți-vă pentru o experiență cinematografică care va avea mulți dușmani. Că ți-am dat una de 200, o dai înapoi după. Ăștia sunt banii mei. Un film original despre succes, Romanian Rhapsody. Ție-ți pace de Nicu? Zi, mamă, ești? Nu, mamă. Eu-s rege. Un film regal din primăvară în cinematografele din România.